Hai, scrie, scrie. Nerea îi scrie scrisoare lui Moș Crăciun. Ce dragă Moș Crăciun, vreau să-mi iei, să-mi aduci, să-mi cumperi cereamușcul tău. Ui, gata, am terminat scrisoarea. Acum trebuie să plecăm la poștă să o trimitem. Nerea, Nerea, mami, tu, fei creațo. N-are treabă, nici cu fei creațo, nici cu Bubu. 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 Fei, Cosmiu, strici? Nerea, Bubulina, gătumătii. Adios.